fost odată ca niciodată. Că de n-ar fi fost, nu s-ar fi povestit. A fost un băiat și o fată. Dar iată, nu este o poveste pentru copii, este pentru oameni mari. Totul este în realitate. Și iată, într-o zi, când mă plictiseam, am intrat pur și simplu pe internet, pe un chat. Pentru că mă plictiseam și vreau să cunosc noi persoane. Și din întâmplare am dat de ea. Am vorbit în privat și am făcut schimb de ID-uri. Și de atunci am început să vorbim. Totul a venit de la sine, totul s-a întâmplat. Inimii nu-i poți porunci. Atunci când îmi pierdusem încrederea în oameni, ai apărut tu, visul meu ești tu. După câteva zile, tot vorbind, ne-am dat seama că avem multe lucruri în comun. Și anume preferatele noastre, muzica. A doua zi ne-am văzut la webcam și ceva s-a produs în acel timp. Dar după câteva zile, începusem deja să ne cunoaștem. Nu știam altceva decât să stau și să vorbesc cu ea. După mi-a spus un lucru. Că ea pentru mine a renunțat la fostul ei prieten și că aveau împreună 2 ani. Până atunci nu aveam nicio teamă, dar în acea zi mi s-a strânit teama că o să mă lase pentru el. Dar această teamă am avut-o și o voi avea întotdeauna, pentru că ea este frumoasă și este scumpă. Ea este persoana ce mulți ar da orice să o aibă alături, la bine și la rău, așa cum mi-a fost și mie. Noi doi am trecut prin multe vise, multe iluzii, multe probleme. O distanță de 2800 de kilometri ne desparte. Cei dragi nouă încă nu au aflat despre noi. Nu le știm gândirea, dar știm ce simțim noi. Ce simțim unul pentru altul. Dar acum este doar o iubire pe net. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu și cu voința noastră și cu încrederea unul în celălalt, sperăm ca totul să devină realitate. Să trăim această iubire și în viața reală, nu doar pe internet. Mulți prieteni poate că ne vor rău sau binele, dar noi suntem unul pentru altul. Te iubesc, viața mea.